Ion, Maia! Senti scia, pianista. Dar nu mă de asta vreau să știu ce problemă. Ce e acolo, Maia? Ce e acolo, Ionul? Ionul. Este fără motor. La linie, da? La linie. Ai, Ion, cu motor. Poate se întoarce, poate. Nu, cum e la Maia de Crăciun, iară. Un avion, Maia, vrei un avion din ăsta și tu? Nu, de-aș face prin cartier. Iulie, încearcă să-l ții mai în fața ta, mai către pomi. Să te joci cu el mai departe de tine, ca să poți să-l... Dacă nu face... Să muți toată chestia 20 de metri mai în fața ta. Poate rămâne într-un pom. Trebuie să urcă în pom după avion. Ai, nu, vrei ce atenea, ce atenea, fără motor acum, ce atenea și cum e și face. Lasă-l. Cade. Nu, te jur. Îți ia tati de Crăciun, auzi. Pentru tine. E normal că pentru Maia. Pentru copii, păi nu fac ce Dar Iuli l-a făcut și prima piesă, nu știu de gata. Ai dărut? Da, mă. Ai Ionu, Maia? Acum, nu. Ai Ionu, așa? Ionu? E ajutor de pilot. Copilul. Copilot. Du-te mă lui Iulie cu el mai încolo, mă. Și are baterii. Nu. Bă, de benzină. Răspene. Toată papa Maia. Se metrează prin Bluetooth. Că mai a păpat cu... Nu, că le-are narici acolo. Mai a păpat toată, hai? Vezi avionul lui Iuli, vezi? Ce atent știe, să conduc avionul Iuli, vezi? Tati știe să conduc avionul? Pilot de avion. Tati, nu. Dar para... Dar vrea tati să conduc avionul. Mă, și eu. Zi, Florin, îmi plac avioane, dar și parașutele.